tuturor și Fără bine... sunet. Dar nu pot! Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox Rivals. Mai ce atât am de tare. Astăzi o să ne jucăm Roblox Rivals cu Trizon. Da. Și eu fac video, dar fără sunet, că văd că mai ceva. Am învățat? O să zic bam, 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 bam. Nu. Am uitat că n-am pus aici. Nu, cât de... Tu o să-l postezi? Nu scop. Și eu ți-am dat prima tură non-scop, că acum non-scop. Oh, nu! Man, cât de am vrut. Roski! Mai aveam 3 viață, nu mai știu cât aveam, 3 sau 1. 0. 1 mai aveam. A, știu! Înainte să mor. Da. Bam! Nu. Bam, bam și... Nu așa mai vorbi. Da, nu și tu ăla. Închide ușa. Da. Nu scop, nu scop, nu scop, nu scop. Da. Acum să nu dau. Așa un pic. Nu dau. Nu dau. Nu dau, nu mă Și pregătesc. să nu vin. Să-mi zici când pot să dau, bine? Da. Hopa, hopa! Stai, nu începe, nu da, te rog, și nu te mișca. 3, 2, 1 și... Eu credeam că da cu fi. Stai, nu da un pic, nu da un pic. Nu, stai, nu da, că nu da, te rog. Uite-te la mine un pic. Pe telefon, nu da. Deci, uite-te. Dacă vii aici... Au, hopa. Vii aici. Stai că vi le arăt pe ecran, stai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și ai ajuns la capul de așa și dai bom. Stai să fac și ție logo ăsta, stai numai asta. Să-mi făcut și ție. Și dacă vii aici, vii așa, te duci așa. După aia dai cu ție. După aia dai așa. Bine, bro. Eu am dat ce faină e animația. Bă, vezi că mă știu bine acum. Acum. 3, 2,
1 și. Am o idee, omoară. Hai să dau ce să-ți fac. Eu dau bine, Mi bombo club! Hai să mă murim. Mi bombo club! Un pic bine? Vreau să mă gândesc. Nu da, bă. Așa. Poți da. Bro, explicați-mi ce vrea să facă prietenul meu. Prietenul. O, nu ți-ai pus șapte. A, bun. Stai. Ok. Bun. Bam. Bam! După meciul ăsta le venim foarte frumos. De ce? A, da. Da. Bun. Auziți voi de exact. A, păi Nu, Duolingo! Am uitat să-mi fac asta pe Duolingo. Wow! M-am avut 15.000 de turne. Nu, eu n-am luat în Salut! Am zis salut! Ok, revenim cu următorul. Nu! Terminăm meciul. 3. Stai, bine, Dan. Bine. Ba, da. Nu, încă nu. Nu, bine, poți. Nu, gândul la să te Bro! Da, nu am vrut să fac